Stagiunea Europa continuă la Filarmonica Oltenia cu săptămâna dedicată Danemarcei. Publicul meloman va avea ocazia să cunoască doi muzicieni de renume, dirijorul Maria Batstuie și mezzosoprana Andrea Pellegrini, care vor susține vineri seara de la ora 19 un concert în compania Orchestrei Sinfonice a Filarmonicii Oltenia, în care vor prezenta patru lucrări în prima audiție. După ce am mai avut o țară nordică invitată, Suedia, de data aceasta mergem în lumea culturală a Danemarcei, care ne propune un concert cu o primă audiție intitulată Noapte și trompete, iar tot în programul serii de vineri va fi partea a doua din Sinfonia numărul 1 de Carl Nielsen. De asemenea, este programată și o lucrare pentru mezzosoprană și orchestră de Gustav Mahler, și anume Kinder Totenlieder. Seara de vineri se va încheia cu apoteotica sinfonie fantastică de Berlioz, o lucrare care este așteptată de melomanii noștri, așa că se anunță o seară într-adevăr deosebită. Prețul unui bilet este de 35 de lei pentru adulți și 25 de lei pentru elevi, studenți și pensionari.